Așa cum v-am promis, mă țin de promisiune și vă prezint dezvăluirea din Ungaria pe care o face fostul șef al armatei maghiare despre, așa cum spun ei, guvernul corupt al Ungariei, guvernul corupt al lui Orban. Deci guvernul corupt al lui Orban este un guvern, așa cum scrie aici în ăsta, mincinos. Este un guvern al războiului, trebuie să se termine, trebuie să plece. Asta e titlul de pe canalul Magyar Péter de 230.000 de abonați. Și nu o să o mai lungesc foarte mult, stați să vă arăt și vouă, pentru că voi nu ați văzut până acum despre ce vorbeam eu. O să încerc să și vă traduc, pentru că traducerea automată nu este una exactă. Al cincilea guvern Orban a decis ca o metodă cu adevărat eficientă să construiască o armată maghiară pregătită de luptă. Asta înseamnă că ne despărțim de poporul nostru iubitor de pace, știm aceste lucruri, dar în principal, ca urmare a unui proces de înarmare, rupem cu mentalitatea, nu e albilor, mentalitatea de război. A fost un proces natural în care eram cunoscuți ca tineri. Este pur și simplu mai ușor de a schimba această mentalitate de pace. Hai să rupem cu mentalitatea de pace și hai să traversăm drumul spre război până la faza zero. Eu cred asta în implementarea acestei politici. Deci ruperea de pace și o politică a războiului. Și o consider ca pe o onoare să accept acest lucru și mă aștept că acest lucru va schimba procesul de pace. Deci Viktor Orban, guvernul, regimul Orban, de la Budapesta vrea să transforme starea de pace, starea permanentă de pace, într-o stare de război. Cu cine vrea să se războiască? Nu se specifică. Deci erau până acum niște speculații referitoare la faptul că Ucraina ar fi urmat să fie atacată, zona Transcarpatia. Nu este vorba, din fericire, de toate acele speculații, dar mă întreb și eu pentru ce și pentru cine se militarizează regimul Orban, care vrea să o rupă cu pacea. Este la mintea cocoșului. Pentru că guvernul Orban a avut și niște atitudini revizioniste, nu doar față de Ucraina, ci și față de România, Serbia și Slovacia, dacă nu mă înșel, da? Că și acolo sunt câteva sate, câteva comunități maghiare. Și atunci mă întreb și vă întreb și pe voi dacă regimul Orban, Viktor Orban de la Budapesta, dacă credeți că regimul Orban va supraviețui acestui scandal, care este unul foarte, foarte mare. Dacă mă uit la nici 10 minute, să văd mai bine, nici măcar, deja sunt peste 7.000 de vizualizări în 20 de minute, 3.000 de like-uri. 3.000 de like-uri are acest material. Da? Eu zic că o să fie un scandal foarte mare în Ungaria, va fi un scandal foarte mare în cadrul Uniunii Europene, iar dacă ies la iveală și alte dezvăluiri de acest gen, cu subiect și predicat, adică pentru ce se pregătea de război, că nu cred că se pregătea de război cu Putin, pentru că
știm foarte bine că regimul Orban este un regim favorabil regimului Putin. Deci să aflăm cu subiect și predicat pentru ce anume se pregătea să o rupă cu pacea și să se pregătească de război Ungaria în viziunea lui Orban, atunci vor fi niște lucruri foarte, foarte grave care ne vor afecta pe toți, inclusiv România, care, nu-i așa, știm foarte bine că avem foarte multe comunități maghiare cu care ne înțelegem foarte bine noi aici în Ardeal și nu avem nicio problemă, numai că acest Orban, Victor, din păcate, amestecă într-un rahat vechi de mai bine de 100 de ani, un rahat care s-ar putea să pută și să ne afecteze pe toți. Pentru că știm foarte bine, în momentul de față în România, mișcarea asta suveranistă, în ghilimele suveranistă, pentru că este o mișcare nazistă, de sorginte neonazistă, legionară, mișcarea AUR, are 40% din electorat, da? La ce se poate ajunge? La ce lucruri grave se poate ajunge dacă Victor Orban pune pe foc aceste paie care abia așteaptă celălalt putinist Kremlin Georgescu să pună și el gaz pe foc și să iasă, Doamne ferește, tot felul de probleme în Ardeal pe care nu le-a mai avut de 80 de ani, dacă stăm să ne gândim. Acum, excluzând evenimentele de la Târgu Mureș, care au fost și acelea niște evenimente foarte grave, pe care am aflat și noi între timp că nu au fost nici din vina maghiarilor, nici din vina românilor, au fost din vina regimului Iliescu, care încerca pe vremea aceea să reinventeze, să legitimeze înființarea securității, a SRI-ului și n-au știut cum să-l inventeze și s-au gândit, hai să inventăm o problema maghiară. Și de aia ne trebuie Serviciul Român de Informații. Nu spun că nu ne trebuie, că ne trebuie, iată că suntem atacați în momentul de față de către Rusia. Cibernetic și pe toate căile suntem atacați și informațional și suntem bombardați zilnic cu fake news-uri. Suntem pe marginea prăpastiei la nu știu câte voturi. Dacă vom reuși să învingem, să recuperăm voturile pro-europenilor ca să câștigăm o gură de oxigen pentru următorii 5 ani, să nu ajungă, Doamne ferește, un candidat precum George Simion, președinte a României, pentru că atunci ne-am dat foc singur la valiză și cu aceste probleme din Ungaria și toată situația tensionată din Balcani, nu avem decât să fim foarte, foarte atenți la ceea ce urmează să dezvăluie, pentru că eu cred că urmează dezvăluiri mai multe pe această temă. Acest filmuleț de 1 minut și ceva este foarte elocvent, este grav, pentru că ne arată că regimul Orban vrea să treacă și să schimbe mentalitatea maghiarilor de la o mentalitate de pașnică, de pace, la una de război, iar noi, în România, ne jucăm cu focul suveranist în ghilimele, cu focul extremist, care s-ar putea să ne ardă pe toți. Așa că, mare atenție pe data de 18 mai, ce facem, cu cine votăm și mare atenție pentru că vă voi ține la curent, țineți aproape cu canalul Animatora, pentru că vă voi ține la curent cu toate aceste dezvăluiri sau lucruri care vor apărea, care sunt de o importanță deosebită pentru noi ca popor. Și da, dacă ați apreciat promptitudinea cu care am realizat acest material și vi l-am oferit, de ce nu să distribuiți acest material și să vă abonați la Animatora. Mulțumesc mult!